cu ușa, care. Mamă, dar de ce te-ai măritat? De frică prăștia, care. Au, ia, m-au văzut de ce cu spancul, m-au văzut de canagania, oareona. Să-mi mă gândiți, ia, să-mi gândiți. Mai tare la aplicat și în ea. Mai tare. Dar cum era aia? Era curvă icoana în dinți, ia. Ia curvă icoana în dinți. Da. Dar mai tare. Adi mă, țigară. Ia curvă icoana, ia. Și curvă, asta-i părinții voi. Voi ăla. Cât am fost eu aresat. Cu cine mai prea la față, și unii față. Vălău. Mă ziceți, așa mărează, de tot de cine mea. De bună nu. Să-mi un avion, spune, nu mă zice, nu mă zice. Mai tare, mă. Mă mărit de stădea, parcă nu mai sta. M-am îmbunătățit de tău. Da. Ia de picioare, ca de țigară. Adi mă, țigară. Mă cântă cu talent în picioare. Adi mă, țigară, la omule. Dar la pune o țigară, că eu când deja. Nu, ticuț? Ia zic, curvă când mă elibera aia. Hai, adi încoace de la voi. Ai cu spangul? Dă-i, măi. Ia ticuț. Ia acolo din picioare, de picat. Ia să ai scutoreasă. Ia. Mă sui intelegată, ia. Avem robăie, până ne-a mai. Dacă cât am văzut arestata, am puțin mari, că s-a pat. Băi, mamă, despre eu, mai. Așa tipul. Cât am fost arestata, puține mari, că s-a pat. Băi, eu nu. Ia părmui banane și jure, te părinți. Da. Ia părmui banane și jure, te părinți. Ia! Hai, ia părmui banane, și jure, să-i părinți, una. Doamne, i-aș vede și balou, mă vede cu una. Am dat și că l-am dispus noastră, l-am ospitat, Carinca, unul. L-am luat arestat. Picierul l-a băgat, Mă uitai pe coridor. Ia, tare. Celula, băgată, mă ia de respicat. M-am usat de parte, părintele. Timpul tău, mă rog, că mama, eu nu. Cu hârtii și creiona. Să facă păcătorul, mai, eu nu. Mama, păcănăie, nu fie rău. Nu mă era, sacul tău, eu nu. Mamă, rămâne în el, sacul tău. Mână spunea tatălui, eu nu. Săgeapa. Mână spunea tatălui, ceapa nu te mamă, să nu îndăva. Acum, nu. Uite-te mamă la lună, de stai. Sus! Vezi că ai sărit, uite-te mamă la lună. Uite-te mamă la lună. Oca e un băiat la celular, băiona. Uite-te mamă la soare. Că e un băiat la celular. N-a Vinde mama aparatul, ia. Nu, curvotul de pastiche cu bere. Da, aia. Curvotul de... Curvo, tu de pastiche cu bere. Am violentat, băiona. Nu-l vine veritatea mea.
Eu că nu, ură! Uite tu, ce de ea, ea! Facă, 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 Vine mama aparat. Nu, ia pe lui Mihaela pe asta, mă în telegraf. Ia. Doamne, mă sui în telegraf, să cuturfirța de praf. Voi e una, dar nu e cea. M-am dorit și m-am bătut. Voi e una, m-am murit bine. Și chestia așa măreață, când o perinirea, voi e una, dar vreau și un scoperiesc. Nu mă fie așa mărit, nada. Era una, care m-a găsit la puțină. Bun, Tigut. Da, cum vinde mama aparatul, asta e meserie. Deci nu știe eu. Urcă băzile la... Da, băi. Vine mama aparatul. Eu avem de ce mare. Hai să-ți dă ticuț în foc, ia. Din bașul, Doamne, cine strica, apelă-o, să mă dau puțin cu stangul, m-am oșideat pe la carierul, la știi cu ea, măi, ia, era tata ca așa vieții, m-a găsit la puțin, am zis, ia, așa de zi așa, măi, Goiana, așa de zi așa, Stai, mă, dată-mă, sus! pentru că Goiana, m-am urgat până la canal, poate mă la gălie, nu poate, ia, m-am urgat pe bani lopii, și de-aia pe bani lopii, mă doar motiv. Mai tare, mă! Ia, mamă, țara, ia! Și de zi așa, mă peregine, iată, m-am decât de canal, Urcă oile la munte. Hai că vrea omul să țigară, mă, să rămână în timp. Nu se merge. Am venit în mamă, apărea tu, am venit mamă la apărea tu. Mamă, și poate fi avocatul. Mamă, toată lumea vrea să moară. Asta rămâne vorba lui urmă. Am gătat. Vine mama, după ce pot, la care. Mamă, de pe ca najanelul, să mă dau puțin cu destiu. Bă, eu n-am. Ia de eu. Urcă mamă de la cruce. Urcă mamă, la cruce. Urcă mamă de la cruce. Rezolva cum mă duce. Ia, mă duce mă poliție. La că el mă duce. Mă mudeam să văd de ce banul. Ia zi-mă cum ai făcut-o pe domnica. Cum a făcut? S-o capie? Ia zi-mă. Zi-i mă tare, ia, să aud aici. Mai tare, ălea, n-aud. Mai tare, mă, susule. Vino aici, bă. O fugi fără papuce?
Băi, tu dai de unul pe acolo și nu putea să băi, ce ai fac? Nu mai e nicio femeie, scoate-o leacă afară. Ia. Ne tot barul. Da, bă. Iara. Scoate o lea jos, ia. Ia lasă ușor moare. Ia cu ea. Nu. Ia joacă o lea. Uite, mă le tot din parte în el. Să zic, moară, nu o dă iar cu ăsta. Lasă ușor jos, lasă jos. Aia, uite, mă. Aia. Tu, mă uiți. Oh!